Mâhnitul demon, singuratic, peste pământ zbura tăcut și fruntea lui, ca de jăratic, își amintea despre trecut, când în lumină orbitoare, ca heruvim, el strălucea și când cometa călătoare schimba cu el o salutare și alintătorii surdea, când dintre neguri de vecie se toți de-a ști stau urmărind, toți aștri în caravană vie, pline cu prinsuri pribegind, și fericit putea să fie ca întâia lumii creatură, străind îndoieli și ură și viacuri sterpen încet șir, lui tulburau senina minte și multe, multe, dar ce-a fost, nu mai putea și n-avea rost în voi să-și aducă aminte. De mult proscris, el rătăcea prin trista lumilor risipă și viacul după viac fugea, cum fuge clipă după clipă. În uniform și ragne înfrânt, stăpân pe acest mărunt pământ, cu silă neagră lui pornire, el uneltea și în drumul său, n-afla nici când împotrivire și zascârbire atâta rău. Peste Caucaz, cu nori alături, cel izgonit din rai plutea, sub el, ca zbecul în omături, ca diamantul scânteia, și adânc, cu povârnișuri sterpe, ca unduirile de șerpe, cotea dar iarul luminos, iar Terecu, ca leun salturi, zburlindu-și coama viforos, urla și păsărini în alturi și fiara în munți cu răget crud, al apei vuiet îl aud și nouri auriți în zare, plutind alene dinspre sud, îl însoțesc spre nord, spre mare, iar stâncile ce-n grea grămadă, umreș de taine pirotesc și pleacă frunțile să vadă cum valuri repezi licăresc în alte turnuri de castele, din stânci privesc umpliși și triaz, sunt uriașe santinele la poarta mândrului Caucaz, sălbatică și minunată, era divina lume toată, dar mândrul duh cu mult dispreț privi ce domnul său crease și în alta fruntea sa rămase, încremenită sub îngheț. Sub el, cu vie frumusețe, priveliși noi răsar din zbor, e Gruzia și văi mărețe se aștern ca un bogat covor. Rai fericit, rai pământesc, par plopii piramii semețe, pârai în zvon rostogolesc, pe fund prundișuri colorate, prin tufele de trandafiri, privighetorile înfocate, slăvesc frumoasele furate de grasul dulcilor iubiri. Cinarii deși, umbrind cu minte, cu nunte iederă împletesc, sunt peșteri unde în zi fierbinte, sfioșii cerbi se adăpostesc, și viață și strălucire și frunzele în freamăt blând și mii de ierburi respirând și mii de glasuri în vorbire. Dogoarea dulcilor amiezi, mireasma nopților senine, de rouă și răcoare pline, când stelele sclipind le vezi ca ochii tinere gruzine. Dar vai, splendoarea întregii firi nu poate în inima pustie a demonului să învie nici forțe noi, nici noi simțiri. La toate acestea, cel semeț privia cu ură și dispreț. Cu truda robilor pe munte, gutal bătrânul și-a durat, ca stel de ziduri apărat, ca viacurile să le înfrunte, pe culm și în văile adânci, ca umbrele înalte drepte, din turn către arag va strepte, șerpuitor tăiate în stânci, pe ele, cu ulciorul seara, cu ceadra fluturând spre brâu, prințesa tânără, Tamara, scoboară sprintene la râu. De ani, puternicul castel privește mohorâs seninul, dar azi e chef și larmă în el, surnaua sună, curge vinul, gutala sfata șomărită, toată rudeinei poftită, sus pe terase, pe covoare, mireasa, fetele petrec, și în râs și șocuri se întrec, ascuns de munți, roșul soare și umbrele înserării trec, umplând de cântec vesel casa, din palme ritmic bat pe loc, prinzând surnaua în mâini, mireasa se avântă sprintenă la joc, deasupra capului o saltă, mlădie zveltă și înalt, acum ca vântul a pornit, acum oprindu-se privește și ochiul ei aprins clipește sub gene negre ca vrăjit. Acum se închină, se înfioară, acum sprâncenele îi vorbesc, de pe covor se înalță, zboară piciorul ei dumnezeiesc, de o dulce voioșie plină, surâde ginga și senină, când luna raza și-o destramă, jucând în abur străveziu, abia-i cu acel surâs de-o seamă, ca viața, tinerețea, viu. Mă jur pe al stelelor noian, pe răsărit și asfințire, că nici slăvitul șah persan și niciun rege pământean n-a sărutat așa privire, nici o fântână țâșnitoare în vechi haremuri pe căldură, cu pulbere răcoritoare n-a dezmierdat așa făptură, și nici o mână așa păr n-a mângăiat într-adevăr, nici chiar în visele îndrăznețe, și de când raiul l-am pierdut, mă jur că atâta frumusețe pe lume nu s-a mai văzut. E ultimul ei dans sub soare, al lui Gutal moștenitoare, din leagă în liberă trăia, dar mâine, vai, o aștepta, o altă țară îndepărtare, robia crâncenă haină și o familie străină, și ades o tainică îndoială, umbreau obrazul luminos, mișcările cu cetinială, creșteau atât de armonios, atât de grăitoare toate și așa de simple, minunate, că demonul te-ar fi zburat și-ar fi sărit făptura-i clară și-ar fi adus aminte iară de frații lui de odinioară și fără voi ar fi oftat. Thank you.
Și demonul zări deodată, o tulburare neașteptată, simți în el ca niciodată, iar sufletul-i pustiu și mut, de un cântec ginga s-a umplut. Din nou a înțeles că sfinte, iubirea, binele, frumosul, și mult timp el, întunecosul, privi cu drag, privi cu minte, privelișa ce-i sta înainte, și visuri care îi aminteau despre trecuta fericire, ca steaua după stea trecea, sub fermecata lui privire, de o forță tainică cuprins, tristețe nouă cunoscuse, simțirea să-i vorbească prins un grai în care se născuse, că va renaște este un semn, niciun cuvânt mârșav nedemn, să afle în mintea nu-i în stare, uitarea Domnul nu-i dăduse, dar nici n-ar fi primit uitare. Înasfințit pe-n gustul mal, urmând aragva ce se alungă, sosit aici din cale lungă, la nuntă pe-n spumatul cal, zorește mirele să ajungă. Cu daruri scumpe încărcate, pe urma lui pășind greoi, mii pe poteci în stânci tăiate, cămilele în lung convoi. Cum pasul liniștit și-l țin, le sună clopoței lin, el însuși prins de sinodal, e în frunte, svelta lui statură, la mijloc strânsă în centură, mânerul latului pugnal, și-ar sabiei sclipesc de stele, în crestături de argint pe pușcă, foșnește ciuha peste ele, cu dungi de aur la vipușcă, mătasea pune flori pe șacă, păscând perle ca subnia sub el, fugarul sârg în spume, din Carabah urmaș focos al celor mai uscai din lume, urechea-și mișcă sperios, și sfărăind priziși privește, cum râul jalnic locotește, e drum îngust, primejdios. La dreapta zid abrupt de stânci, la stânga apele adânce, ceas târziu, necontenit, din munți și codri plin de șoapte, se face noapte, tot mai noapte, convoiul pasul și-a sporit. În calea lor, un paraclis, aici de mult, dormindu somnul, se odihnește întru Domnul, un prinț de un braț vrăjmaș ucis. De atunci, orice drumesc trecea, după străbună cuviință, lângă altar îngenunchea, rugându-se cu umilință, și ocrutit era de cer, de-al musulmanilor junghier, dar mirele n-a pus temei pe strămoșescul obicei, căci demonul l-a prins curând, în mreaja dulce a ispitei, și el, cu patimă în gând, sorbise buzele iubitei. Când iată, umbre se ivesc, sunt două, patru se înzecesc, din față pușcături pornesc, ce-o fi, se înfipse scări sub munte, viteazul prins strângând de frâu, papahaș unde să pe frunte și-a smuls pistolul de la brâu, trosnină caica și spre ceată, să ne pusti ca o săgeată, răzbubui un pocnet nou și un strigă sparse depărtarea, stingându-se întreptate cou, curând sfârșind căierarea, izbiți de-al luptei vicleșug, înspăimântați gruzinii fug. E pace iar, înghesuite, cămilele privesc cu teamă spre leșurile risipite și pacea nopții o destramă cu clopoței lor de aramă. Întreg convoiul e prădat, în jurul morților sub stele, flămânzii corp s-au adunat, cei morți n-afla vor somn ușor, în ticna lespezilor grele, alături de părinții lor. Și n-or veni cernite mame, surorii negrele marame, gelindu-și mâinile să-și frângă, deasupra raclelor să plângă, de aceea, când aici or duce, pioase mâini vor ctitori, în amintirea lor o cruce, și iedera sub soare cald, mângâietor o va înflori, cu îmbrățișare de smarald, și-a dezturmeții s-or opri, chemația frunzelor arcadă, la umbra Domnului să șadă. Năprasnic pe cărări abrupte gunește calul sfărăind și nepustindu-se ca în lupte acum pe stâncă zăbovind, suflând pe nările lărgite, neliniștit ascultă în vânt, izbind odată în pământ cu tropot aplic de copite, spurlindu-și coama sub avânt, o ia înainte cu turbare, pe el un călăresc tăcut din când în când în șatre sare și în coamă fruntea i-a căzut, lăsând târlogii în neștire, picioarele și-a fipt în scări de pe veșmânt fără oprire, se scurge sânge pe cărări. Tu aprical, ca o săgeată, l-ai scos din luptă pe stăpân, dar l-a ajuns prin besnă îndată, un osentin cu un clon spăgân. Tot neamul lui gudali în jale, norodul în curte stă mâcnit, al cui fugar zdrobit de cale, pe-al porții prag s-a prăbușit. Și cine-i călărețul care, pe dânsul fără de suflare, al luptei zbucium și avânt, în dunga frunții sunt păstrate, is armele însângerate și în sânge-i scuprul s-o veșmânt. În cea din urmă o pintire și-a înfipt în coamă mâna-i grea, scurtind mireasa paltomire, l-a așteptat privirea ta. Dar prințul și-a ținut cuvântul, la nunta lui din sinodal, venit a el, gonind ca vântul, dar cât e lumea și pământul, el nu va mai sări pe cal. Căzună pasta fulgerând, peste familia ticnită, pe lei divan e prăbușită, Tamara în hohote plângând, de lacrimi plioapa îi se încarcă, se zbate în pieptul furtunos, când iată, lângă dânsa parcă, răsună un glas misterios.
nu plânge. Lacrimile tale nu pot trezi pe cel ce-i stins, zadarnic te topești de jale și ochii mari sunt grei de plâns. Să pună preț, el nu-i în stare, pe chinul tău de unde-i dus. Privește acum cu desfătare lumini cerești și acolo sus, ascultă al îngerilor grai, mărunte visuri și regrete și vaetele unei fete, ce înseamnă pentru cel din rai? Dar soarta celui stins în pripă și umbra pieritoarei vieți nu prețuiesc nici cât o clipă din nesfârșitele și tristeți. Fără cârmă și vântrele, pe-al văzduhului ocean, mii de aștri, mii de stele trec prin liniști de noian. Peste șesurile întinse, peste lumii vii stingher, nori în pâlcuri necuprinse, fără urme trec pe cer. Nu îngenunchează lutul, n-au mâhnire, n-au nici dor, nu pot regreta trecutul, nu visează viitor. Tu la orice încercare, fă-ți din pilda lor temei, calmă și nepăsătoare și împăcată fiica ei. Și îndată ce a nopții umbră va revărsată cerea-i sumbră, când ca vrăjit de un cuvânt va dormi acest pământ, când vântul printre stânci va bate, stârni și ierbile uscate și păsările ascunse în ele, ce-n zbor zbucni vor ușurele, când pe subițele de vie din rouă bând cu lăcomie, în noapte flori vor înflori, când luna încet se va ivi de după munții ce par temple, ca plefurii să te contemple, atunci eu voi veni din hău să priveghez la capul tău și peste ploapele lăsate voi țese visuri minunate. Și glasul conteni, în zare cuvânt după cuvânt muri, ea tresărind în jur privi, o neștiută înfiorare, orică spre rumenul obraz, tristețea inimii de stramă, o fură un dor, o soarbe o teamă, se pierde negrăit extaz. Fierbinte-i ginga și-o răsuflet, simțirea-i fierbe și-al ei suflet, a rupt cătușele lui vechi, prin vine vâlvătăi se adună, iar glasul minunat răsună, mereu aproape de urechi. Abia spre ziua, somnul greu, o dobândi pe neașteptate, dar mintea-i depăna mereu, profetice visări ciudate. Un tânăr cu tăcerea geamăn, de-o frumusețe fără seamăn, se-a plecat spre dânsa încet, era în trista lui privire, atâta jale și iubire, era atât de mult regret. Dar nu e îngerul de pază, ci către cer durează punți, căci nu lucește nicio rază în jurul mândrei sale frunți. Nici tu, tiniat, ce-ar îngrozi, o nu, făptura lui străină, părea și beznă și lumină, și noapte în miez și miez de zi. O tată drag, cu vorbe grele, de ce o cerți pe fica ta? Eu plâng, vezi lacrimile mele, de atâtea ori am plâns așa. Satarnic mirii vin încete, din depărtate cetățui, în Gruzia-s destule fete, eu nu voi fi a nimănui. O, nu mă dojeni iar tată, tu vezi de mult cum mă topesc, din zi în zi mă ofilesc, mă sting încet ca jertfă-s dată, și-o grea o travă sorbavan, mă chinuiești un duh viclean, cu-n vis ce nispitiri mă ține, eu pierd, îndură-te de mine, odul la sfânta mănăstire, pe fica ce cu gând nebun, Hristos să-mi fie o crotire și lui amar un trec să-i spun, mi-e moartă în lume bucuria, ca în umbra sfintei păs să fiu, primească-mă de-acum chilia, ca un mormânt de timpuriu. La o sihastră mănăstire o duc părinții ei bătrâni și rantia de pocăire cuprinde tineri ei sâni, dar și sub grelele veșminte, ca și sub scumpul strai deschis, tulburător ca mai înainte, urmărea păgânul vis. Lângă altar când liturghia se înalță în solemnul ceas, îi destrăma cu cernicia șoptirea unui tainic glas. Prin fumul de tămâie iată, din când în când un chip știut, aluneca spre ea tăcut și pe sub bolta întunecată sclipea ca steaua slăvea funde și umbia mereu, dar unde? Ședea între măguri mănăstirea, ca-n adâncimea unei gropi, îi privechea nezădnicirea și reaguri de cinar și plopi, iar printre ei de-abia zărită, când noaptea pulberea șternia, la geamul schivnicei mocnită, lumina candelei clipea. Migdalii triști în cimitir umbreau troițele de strajă, de pe mormintele în șir și păsările ca într-o vrajă își împleneau sonora mreajă. Izvoarele șopteau cu alint, jucându-și solzii de argint, pe lângă lespezi povârnite, se înfrățeau în văgăuni, săltându-și undele zorite, printre florilor cununi. La nord vedeai doar munți ca norii, în strălucirea aurorii, când fumul peste văi lățit se pierde în pulberea luminii și înturna spre răsărit, la rugă cheamă meuinii, când clopotul cu glas răsfrânt, prin limpezimea dimineții, trezește lin locașul sfânt, când de pe munți, cu al ei ulcior, gruzina, ca un vis al vieții, coboară zveltă la izvor, atunci, pe crestele zburlite, purtându-și neaua de cleștar, în alte piscuri zimțuite, se zugrăvesc pe
cerul clar și în asfințitul străveziu, se înveșmântă în purpuriu, deasupra lor măreți înrumpe și sparge norii de altaz ca un alb turban și straie scumpe ca zbecul domn pe Caucaz. Dar inima ta mare-i plină-i de gânduri grele și străină-i de-al bucurilor senin. Ea vede lumea ca îmbrăcată, în umbră mohorâtă toată, nimic în lume nu-i senin, ci toate-i sunt prileji de chin. Și raza zorilor sublime și a nopților întunecime, de cum în nopți răcoarea ceața, cuprind pământul ca-n povești, ea cade în genunchi, în fața icoanelor dumnezeiești. Suspinul-i tot mai greu se face, tot mai aprins, mai plin de dor, și sfârșind a nopții pace, îl tulbura pe călător. El cugete vreun duh de munte, cu amar se zbate în lanțuri crunte, și cu auzul încordat, zorește calul înspumat. Cu zbuciumul și jalea ei, în trista liniște sihastră, privind departe cu o grei, tamarașa de la fereastră. Oftând așteaptă ceas cu ceas, el va veni, șoptește un glas, dar nu degeaba el în visuri îi apărea mângâietor, cu ochii triși și plini de abisuri, privind-o blând, oftând ușor. Tudorul care în piept îl ține, să-l tălmuiască n-are cui, la sfinț încearcă să se închine, dar inima se roagă lui. Iar când adoarme istovită de zbuciumul din piept și gând, se năbușa și îngrozită, din somn tresare tremurând, arăt ochii ei peste măsură, tot trupul-i va de frământări, și gura-i cere o altă gură și brațele îmbrățișări. Dormeau în noapte munții grei și Gruzia și întreaga fire, când demonul, ca de obicei, s-a pogorât la mănăstire. Dar multă vreme cel trufaș n-a cuteza să se atingă de pacea sfântului locaș, și ades s-a prinsul gând vrășmaș, ar fi dorind plecând să-l stingă, neliniștit și rost de gânduri, sub zidul cu chilii în rânduri, el dă orcol strânit de pas. Frunzișul fără vânt dă glas, dar el privi în noapte stând, fereastra ei în zi tăiată, de o candelă luminată, un oaspet parcă așteptând. Și iată, prin tăcerea lină, cingarul zumzetând suspină, din cântec sunete se scurg, asemeni unor lacrimi curg, precum unul după altul, și cântecul cernea mister, de parcă născocit în cerful pentru acest pământ stingher. Vreun înger azi, lăsând în altul, ca vechi prieten a început, să-i cânte aici despre trecut, voind să-i potolească dorul, tristețea dragostei fiorul. Azi demonul întâia oară îl simte în suflet cum coboară, să fugă ar vrea de spaimă multă, dar aripile nu-l ascultă. Istoate gândurile seci, minunea apoi cum șovăiește, din ochii întunecați și reci, întâia lacrimă pornește, sub zidul cel de vremi înfrânt, și azi o lespede străpunsă, de o lacrimă de foc pătrunsă, ce nu-i de om de pe pământ. El intră dornic să iubească, spre bine-i sufletul deschis, gândind de acum o să trăiască, o viață nouă să renască, se înfăptuiește al său vis. A așteptării clocotire și spaima cea de neștiut, așa ca în prima întâlnire cu sufletul s-au cunoscut. Era o tristă prevestire și intră cată, iată vai, un heruvim, un sol din rai, păzind frumoasa păcătoasă, cu fruntea strălucind stătea și cu o zâmbire luminoasă, el de vrăjmaș o apăra și în aripă o învăluia. Cereasca-i rază orbitoare fu pentru ochiul necurat și în loc de o dulce întâmpinare, o grea mustrare răsunat. Duh desfrânat, duh fără pace, ca-n miez de noapte să cobori, au cine te-a chemat încoace, pe aici tu n-ai închinători. N-a respirat ce-i rău în fire, nici când în ăst locaș pios, spre ce mi-i sfânt, spre a mea iubire, oprește-ți pasul ticălos. Și demonul răspunde îndată, răjind a sâmbe duhul rău, privirea lui întunecată, străsfulgera de gelozie, veninul urii din vecie, din nou țâșnii în pieptul său. Ea este a mea, rosti el groaznic, înlături, las-o, este a mea. Târziu-i te-a ivit ca pasnic, n-ai dreptul la nejudeca. Pe mândra inimă-i fierbinte, mi-am pus pe cetea și-o întăresc. De acum aici n-ai rosturi sfinte, eu sunt stăpânul, eu iubesc. Și heruvimul plin de jale, la beata jerfă a cătat, și lin, cu aripile sale, în slăv cerești s-a înălțat. O, cine ești? Primejdioasă e vorba ta și mă îngrozești. Din rai sau iad ai sosești? Ce vrei cu mine? Ești frumoasă, dar spune-mi cine ești? Sunt cel pe care în miez de noapte l-ai ascultat necontenit, al cărui gând l-ai auzit, umplându-ți sufletul de șoapte, a cărui jale o ghiceai, a cărui față o visai. Sunt cel al cărui ochi strivește orice nădejde și avânt, pe care nimeni nu-l iubește, sunt biciul greu care lovește pe robii mei de pe pământ. Al libertății împărat și al conștiinței neîmpăcat,
dușman al cerului cel sfânt, al firii fără de cruțare. Și iată cum ți-s la picioare, a mea iubire fără nume, umilă ți-am adus și stins, întâi un chin de aici din lume și întâia lacrimă ce-am plâns. Ascultă-mă măcar din milă, doar un cuvânt, atât își cer, cu el pot să mă întorn copilă, din nou la bine și la cer. Cu vălui sfânt a ta iubire, să mă înveșminte iar să fiu, acolo înger nou și viu, pătrunzi o nouă strălucire. Oh, nu mai să mă ascult și cerșesc, sunt robul tău și te iubesc, de când ți-am întâlnit privirea, am început ca să urăsc puterea mea și nemurirea. Eu bucurile lumești, le pismuiesc deși-s departe, mă doare că nu-ți viu cum ești, mi-e groază să te știu departe. Răcita inimă-n pustie, mi-o reîncălzi o rază vie și ca un șarpe înveninat, tristețea-n rană mi s-a mișcat, ce-i veșnicia fără tine și nesfârșit am forță cei, cuvinte goale și străine, un templu vast, dar fără zei. Viclene, du, hota și du-te, nu cred în dușman, nu-l ascult. O, Doamne, buzele mi smute la rugăciunea de demult. Simt o travă ce omoară, cu mintea-mi slabă în fioară. Au, spune-mi, să mă pierzi voiești, cuvântul ți venin și pară, de ce răspunde mă iubești? De ce? Nu știu, dar am simțit că sprinde o viață nouă bună. De pe al meu cap nelegiuit, smulgând aspinilor cu nună, trecutul am zvârlit în vânt. Nădejdea-n pieptul meu tresaltă, în ochii tăi văd la oaltă și iadul crud și raiul sfânt și te iubesc cum niciodată. N-am mai iubit vreun muritor, cu viște din vecii se arată, cu viște-l știu neperitor. De când există universul, menit ai fost să mi te arăți, etern călăuzindu-mi mersul prin negrele eternități. De mult îmi ușura povara, un nume murmura de vis și numai tu îmi lipseai, Tamara, pe când eram în paradis. O, de pricepea mea durere, ca-n vest să n-am vreo mângăiere, să rătăcezi din hău în hău, răzbite desnădești haine, să n-aștept laudă la rău și nici răsplată pentru bine. Tristețea mea să n-aibă soare, să tac stând singur și semeț, în lupta fără de împăcare și fără de nimic măreț, să n-am dorință să doare grete, nimic să nu mă mai desfete și tot ce-i sfânt să pângăresc, să simt, să văd, să cuge toate și în ură pieptul meu se zbate și tot în jur disprețuiesc. Se împlini blestemul gurii dumnezeiești și pentru veci îmbrățișările naturii rămasau pentru mine rece. Priveam nemărginirea în față, tosorii din albastra ceață, îi cunoșteam ca soarta mea, curgeau nimbi de aur iarăși, dar vezi, pe fostul lor tovarăș niciunul nu recunoștea. Atunci, pe cei proscriși ca mine, înspăimântat am prins să-i strig din ochii răi, cuprinși de frig și fețele de ură pline, deveniseră străine. Vai, pe niciunul n-am putut să recunosc sub chipul slut și atunci zvâgnit din aripi iară, gonit cu spaimă în pustiu, dar unde, încotro, nu știu. Prietenii de odinioară m-au renegat, fusur și mut, tot universul plin de stele, precum Edenul dispărut, precum purtat de valuri rele, un vas fărmat de uragan, ce fără cârmă și vintrele plutește în voie pe ocean, ca-n zori pe cer fără furtună, un nor negru ce detună, stingheri și neîndrăzniți sub zări, să se oprească nicăieri, gonește în larg ce nu se curmă, lipsit de țintă și de urmă, de unde și încotro mereu, o știe numai Dumnezeu. Scurtim pe oameni și a lor turma, am cârmuit-o cu folos, scurtim i-am învățat păcatul, mângeam sublimul și curatul, huliam tot ce era frumos. Scurtim, ușor orice credință, năbuși în ei pe veci, dar merita mea silință fățarnici în erozii seci. Și m-am ascuns prin munți ușor și rătăceam ca meteor prin întuneric singuratic, gonea cât un drumez noptatic, momit de o flacără ce ardea cu calul gol se prăbușea, răgnind zadarnic, iar pe creste doar sângele-i curgea tăcut, dar desfătările acestea nu multă vreme mi-au plăcut. Cu uraganele cumplite mă încăieram adeseori, în roi de fulgere strânite, guneam cu zgomot printre nori, prin vijelii de zbucium dornic, aripa-n voie mă purta, să scap de chinul meu statornic, să uit ce n-o să pot uita. O, ce-i strădania umană, cu toată truda ei sărmană și plânsul lumii milenar, pe care domnitoare humai, în fața unei clipe numai, din chinul meu fără hotar, ce-s oamenii, ce-i truda lor, au fost, vor fi, se nasc și mor, nădăjduiesc de-o fi să-i certe judecătorul cel slăvit, chiar după ce i-au sândit, se poate îndura să ierte. Fără liman tristețea mea, ca mine n-are rost nici capăt, ce neputință-i pentru ea, hodina lutului s-o capăt. Ea când ca șerpii vrea salinte, când ca să-și bată joc măminte, când sfarma al gândului avânt, când frige arde ca o flacă, ea fericirii mere raclă și a moartelor nădejd murmând. La ce să știu a ta întristare? De ce te tânguiești așa? Tu ai greșit! În față, țioare, să nu ne audă cineva, suntem doar noi, dar Domnul Sfântul spre noi n-o să privească el, căci uită pentru cer pământul. Dar o sândirea iadul cel ce-n chinuri veșnice te ține, ei și vei fi și în iad cu mine. Prieten prins de greu tumult, oricine ai fi cu jale multă și liniștea pe veci pierdută, eu suferința ți-o ascult. Vicleană de a ta vorbire, de țintă la minciună eu, o cruță, mă, căci nu-i mărire, să pierd un suflet ca al meu. N-aș vrea credința-mi să se rupă, sunt oare cerului mai scumpă ca altele ce sunt de dor și nevinovăție pline și-s mai frumoase decât mine și niciun braț nemuritor nu s-a atins de patul lor.
Nu, jurăm că cistițe gândul, mă vezi cum sufăr cercetându-l, cunoști al femeii vis, n-aș spaimă în piept în ce se zbate, dar tu înțelegi, le știi pe toate și nu mă vezi vârli în abis. Deci jurăm că de azi înainte să nu mai semeni rău dureri, au traincele jurăminte, nu se mai află nicăieri. Mă jur pe întâia zi a firii, mă jur pe ultimul iazur, pe blestemul nelegiuirii, pe veșnic adevăr mă jur. Mă jur pe chinul prăbușirii, pe sacrul biruinței dor, mă jur pe clipa întâlnirii, pe amenințarea despărțirii, pe visul meu nepieritor. Mă jur pe duhuri, pe înfrângeri, pe goana lor din loc în loc, mă jur pe veghetorii îngeri, vrășmași cu paloșe de foc. Mă jur pe iad, pe cer, pe fire, pe tine jur ca să-mi rămâi, mă jur pe ultima privire, mă jur pe lacrima din tâi. Pe răsuflarea ce-ntăcere, revarsa al buzelor prin os, pe părul lung și mătăsos, pe fericire și durere, pe dragostea ce spor duios. Mă jur să fug de răzbunare, mă jur să nu mai fiu trufaș, de azi din lume va dispare cel ce-a răului făptaș. Vreau să mă rog, vreau să iubesc, în bine iar să cred voiesc, cu lacrimi de căință alerg vrânde pe fruntea mea să șterg stigmatul flăcării divine, să fie vrednică de tine și tot ce-i viu nestingherit va înflori de rău lipsit. Oh, crede-mă, sunt primul care te-a prețuit și te-a înțeles și am pus puterea-mi la picioare și drept icoană te-am ales. Dăm dragostea ce se înfiripă, dau nemurirea mea pe o clipă. Tamara, crede-mi sfântul țel, că în dragoste precum și în ură, eu sunt statornic, eu nu înșel. Eu-l fiul hăurilor res, spre stele te-ai purta de mână, vei fi pe univers stăpână și draga mea vei fi pe veci. Privește-mi lumea de departe, neîncercând compătimiri, pământul fără fericire și frumusețe fără moarte, pe care crima și tortura, pe care niciun suflet nu-i să-și ducă fără teamă ura, o șubre de iubirea lui. Dar poate tu nu știi ce înseamnă iubirea unui muritor, iar tânărului sânge zbor, o zi însorită, rece toamnă, cine înfruntă despărțirea, ispita unui chip frumos, ori plictiseala, istovirea și visul van și mincinos? Nu, află, nu ți-e dat de soartă, prietenă ca pașnic stând, tu să te ofilești curând, ca jertfa pismelor de rând, în lumea strântă și deșart, între nepăsători mișei, speranțe sterpe, teamă vie, tu între ziduri reși și moarte, cercetând al patimilor greu, ai să te stingi în rugi mereu, deopotrivă de departe, de oameni și de Dumnezeu. Oh, nu, tu splendidă ființă, o altfel de osândă ai, te așteaptă o altă suferință și altfel de încercări și trai. Tu lasă vechile dorinți și lumea sorției meschine, în schimb am să-ți deschide pline și neștiute cunoștinți, iar duhurile mele toate smerite te-or slăvi atunci și slujitoare fermecate vor aștepta să dai porunci. Luceafărului eu cununa smulgând-o ți-o voi da în dar și roba ce oglindește luna pe-a ta cununa am să presar. Ți-o-i făuri o cingătoare din asfințit fâșii rupând și tot văzduhul strebătând lui adăpa cu arome rare. Cu melodia ta ureche necontenit o voi vrăji din estemate ți voi zidi palate fără de pereche. Voi cufunda în mări ca vântul, voi săgeta spre stele în zbor, ți-o dărui întreg pământul, iubește-mă. Și atunci ușor, atinse gura iarzătoare de gura ei care zvâgnea, cu vorbe ademenitoare la rugăminții răspundea. Frigând o apriga privire, țintea în ochii rupți din cer, deasupra chipului stingher, stă-n pesnă plin de strălucire, necruțător ca un junghier. Vai, duhul rău e în izbândire, sărutul buzelor lui arse, prin buzele spre el întoarse, o travă a morții a răspândit. Și-un strigăt slab și chinuit, tăcerea nopții rece o sparse, era în el totul, suferință, dojană, dragoste, căință, o întreagă lume de tristeți și rugămintea ce se curmă și bun rămasul cel din urmă al tinerei sfârșitei vieți. Atunci, străjerul colindând, în jurul zidurilor grele, la miezul nopții lângă ele, din toaca lui de tuci sunând, sub geamul fetei s-a oprit, cu pieptul năpădit de teamă, iar mâna cu ciocan de aramă, bătaia în tuci și-a contenit. Și în tăcerea uriașă, auzul lui parcă surprins, o sărutare pătimașă, un strigăt slab și un geamăt stins. O presimțire necurată, bătrânul piept i-a străbătut, dar încă o clipă a mai trecut, și iar nimic, din zarea toată doar vântul freamăt aducea, de printre crestele cărunte și în pacea nopții se auzea șoptitul unui râu de munte. Canonul sfânt în gândul său porni cu spaimă să rostească ca de pe ei să izgonească lucrarea spiritului rău. Cu degete tremurătoare își face cruce și greoi pe cunoscuta lui cărare, sub vechiul zid pornește apoi. Părea o zână adormită, așa cum sta în sicriu sub giulgi, mai albă decât albii fulgi, e fruntea ei încremenită. Închise ploapele erau, privind-o ar fi spus oricare, că ochii ei adânc dormeau și când taina dăstau, sau zorii, sau sărutare. Vai, soarele pe ea zadarnic, aluneca strălucitor și rudele plângând amarnic, în ban sărută noaptea lor. Pe cetea moarte când ți-o pui, putere s-o sfărâme nu-i. În nicio zi de sărbătoare, strai mai frumos și mai bogat, Tamara în viață n-a purtat și flori de munți, nespus de rare, cern după datina străveche, mireasma lor fără pereche, în moarte mâini cum strânse sunt, i-au bun rămas de la pământ. Pe chipul ei încremenit, nimic nu i-a smintea sfârșitul, sub foc de patin și de chin, asupra adormitei
ei fețe, plutea nespusa frumusețe al marmurei, acel senin, ce mai presus de simț și minte, ca moartea tainic și cu minte, străfulgerând pe buze abia sursul ei încremenise. Dar unui ochi atent priviste, de multe lucruri triste, ea cu a ei tăcere povestea, era în disprețul rece al sufletului ce curând, ca florile încet căzând, se ofilesc în vara trece. Al cântului din urmă semn, al vieții duse van îndemn, și adio lumii ce-o înconjoară, era cu mult mai moartă deci, și în inimi ochii stinși pe veci, n-ați desătești de grea amară. Cum în solemnul ceas ihastru la sfințirii pe când clar, topindu-se în ocean albastru, s-a și ascuns al zilei car. Zăpada înaltului Caucaz, doar pentru o clipă îi mai păstrează reflexul rumen pe obraz, și în depărtări sub cerul treaz, prin amurgire luminează. Dar raza asta care blând apare vie, se răsfață în largi singurătăți și în ceață, nu se răsfrânge lunecând, n-o luminează izvorând din înălțimile de gheață. S-au pregătit de jalnic drum, prieteni și vecini și rude, toate privirile sunt ude, smulgându-și plete suri acum. Bătându-și pieptul mut gudal, a încălecat cu greu pe cal, domol pornind mormântarea și încet în depărtări s-a șters, 3 zile și 3 nopți de mers, până s-o face îngroparea. Lângă o străbun de viacuri frânt, al cărui nume șircea țara, în piatră i-au săpat mormânt, prințesei tinere Tamara. Străbunul lui Gudal cândva, tâlhar în locurile aceste, cu ascunzișul printre creste, dar roz de boală suferință, biserica a juruit să facă în semn de pocăință pe culmea înaltă de granit. Pe unde vulturii se adună și doar furtunile de tună, sus pe cazbec din lespezi groase, dură lăcaș de rugă deci, în el truditele lui oase afară liniștea de veci. Pe stânca ce lupta cuvântul creșteau din cimitiri stingheri, dar oare e mai cald mormântul când mai aproape e de cer? Ori somnul veșnic viva pază de larma frământatei vieța, dar nic morții nu visează, nici bucurii și nici tristeți. Prin vinetele spații clare zbura un înger luminos, de pe pământul șters în zare, purtând un suflet păcătos. El îndoielile oftatul le risipia vorbindu-i blând, cu lacrimi spăla păcatul și chinul îl gonea din gând. Dar tocmai început ca visul să se audă paradisul, când cu făptura-i răsculată tăindu-i calea prin văzduh, din besna iadului deodată țâșni încrozitorul duh. Puternic sta ca o furtună, precum un fulger strălucea, și în cutezanța lui nebună răcri cuplit, este a mea! Înăbușindu-ți spaima în care, cu o rugă către Domnul drept, lipit de ocrotitorul piept, stă bietul suflet al Tamarei. Se hotăra cu dânsul cei, el sta din nou în fața ei, dar Doamne, cine să-l cunoască? Ce crunt mai știe să privească, ce plin de iade, ce negrit! De ureașa vrășmășie, răceală de mormânt adie de pe obrazul împietrit. Piei duh al îndoielii crunte, cerescul spirit i-a răspuns, de ajuns ai triumfat, de ajuns, dar judecata stă în frunte. În clipa asta a venit și Domnul drept a osândit. Azi de îndoielia nu se teme, cu alutul lui vremelnic strai, scăpă de rău și de blesteme, să știi că în sufletul în rai i-a așteptat de multă vreme. Ei dintre cei a căror viață e o clipă doar de chin și vai, în bucurii nu se răsfață, pe care Dumnezeu anume l-a plămădit pe voia lui, de aceea nu sunt pentru lume, nici lumea pentru dânsii nu-i. Cu lacrimi și dezamăgire, spășit amara tristul vis, iar prin durere și iubire, spre raia drumul și-a deschis. Și îngerul privi cu asprime la spiritul viclean și mut, apoi voios pe aripi sublime, către cereasca înălțime, cu sufletul a dispărut. Și demonul înfrânt sălbatic își blestema nebunul vis, din nou trufaș și singuratic pribea grămase prin abis. Din nou înfrânt pornind neștire, încrâncenat scrâșnind din dinți, lipsit de țel și de iubire și părăsit de nezuinți. Deasupra văii cu oisuri, prin povârniș abrupt de munte, niște ruini de vrem cărunte și aruncă umbrele împrejur. Și acum copiii penserate, lângă un bătrân povestitor, cu spaima ascultă basmul lor și martor vremii minunate, precum un spectru fără grai, cu necrele ruini la soare, castelul sta privind spre plai, din înălțimi spăimântătoare. În vale astăzi un aul, pământul roditor sătul, se îmbracă în verde și înflorește, în grea tăcere de cavou, se pierde al vocilor ecou și pacea totul stăpânește. Pe drumuri caravane vin, sunându-și clopoței lin, mânuce dintre stei țâșnești, aleargă în spume scânteind, și în veșnic tânăra-i sclipire, de viață nouă fremătând, natura veselă vuind, ca un copil voios din fire, se joacă singură râzând. Dar de-al ospeților tumult, castelul nu se mai răsfață, stă trist și părăsit în ceață, ca un bătrân rămas în viață, când toți ai lui sunt morți de mult. Așteaptă doar ivirea lunii, locuitorii nevăzuți, ies vesel gureș ca lăstunii, deasupra steilor căzuți. Paian genul urzind tăcere, își stese plasa prin unghiere, șopârle vezi în umbra sură, se joacă pe acoperiș, și dintr-o neagră surpătură, un șarpe lunecă furiș. Spre lespedea intrării ruptă, aici se noadă neștiut, aici de-a lungul se desnoadă, și strălucește ca o spadă, lăsată pe un vecând de luptă, din un viteaz care a căzut.
Sălbatic totuși se curmă, din câte am fost nicio urmă, a șters al viaculilor val și tot ce a fost odinioară, și amintirea lui Gudal și a fiicei sale dragi Tamara. Dar sus pe muntele abrupt vezi o biserică pustie, acolo doarme neîntrerupt cenușa lor pe veșnicie. La poartă stau de strajă drept înalți tei de granit alături, cu mantii lucii de omături, și în loc de platoși pe piept, strălucitor zucându-și fața, sclipește de când lumea gheața. Iar norile neștreg grămadă se opresc pe culmi pe albastrul cer, de parcă în drumul e o cascadă încremenit de aprig ger. Furtuna peste cruci s-alungă, izbind în zid din răsputeri, când murmura o cântare lungă și cântă glas după străjeri. Și auzind din depărtare de locul minunat și sfânt, vin norii rumeni de înserare să se închine la mormânt. Dar nimeni azi nu-i mai vechează și nimeni nu îngenunchează, ca zbecul prada lui sărmană ofereca sub lespezi reci, iar lumea fără de prihană, nestinsa patimă umană, s-o tulbure nu poate în veci.